Bună ziua, mă numesc Kinga Șabeștin, trainer și distributor Kango Jumps în România și azi mă aflu în Salonta, în Kango Club Salonta, în sala prezenterei Adelina Țomboș. Vă arăt sala și roll-up-urile lui Adelina și, ups, noi am pregătit camera ca să stăm jos după ce vă arăt unde ține Ade orele. Și da, este un podcast Kango Jumps by Kinga Șabeștin și, cum v-am spus, invitata mea de azi este Adelina Țomboș. Servus, Ade! Ciao! Ce faci? Bine venit la Salonta! Mulțumesc! Aș vrea să te prezint ca o imagine al Kango Jumps-ului, dar eu te-aș ruga să vorbești un pic despre tine înainte să te întâlnești cu Kango Jumps. Ce ai făcut? Să mă prezint? Da, te rog. Personală? Da. Am 39 de ani anul ăsta. Am început Kango Jumps, sau de fapt m-am întâlnit cu Kango Jumps prima dată când aveam 29 de ani, la un festival în Ungaria, și a fost dragoste la prima vedere. Dar nu cred că m-am gândit până atunci că am să fac... O să devin instructor, da. Dar despre mine să spun prima dată că am doi copii, doi băieți mari deja, unul de 14 ani și celălalt de 12 ani, doi băieți cu minți și frumoși. Toată viața mi-a plăcut sportul și mă simt la locul meu când fac sport. Mă relaxează, mă încarcă. Pur și simplu nu e un loc de muncă, nu e o sarcină. Faci de hobby și tu. Exact. Și asta se vede pe... Și am considerat, după ce am născut cei doi copii, că e exact lucru potrivit pe care pot să îl fac, să mă ocup și de casă, să mă ocup și de copii, să nu trebuiască să-i dau unei bone sau să nu încarc bunicile cu grija lor. Și atunci, după masa, o oră pentru mine, cum recomand oricărei femei să-și acorde o oră pe zi, nu cred că e o problemă, sau măcar de 3 ori pe săptămână, să fac sport. Iar dacă tot am ales să fac sport o oră pe zi, de ce să nu-l fac eu? Normal. Și fiindcă orășelul ăsta e unul foarte mare... Dar câți locuitori are? Pentru că este o informație foarte importantă, pentru că cei care, unde sunt instructori mai mulți într-un orășel, să nu creadă că există vreo concurență. Dar și într-un orășel mic se poate să ai o echipă frumoasă, mare, exact. Depinde numai de tine. Deci câți locuitori are Salonta? În jur de 60.000, așa cred, dar n-aș putea să spun un număr exact. E municipiu, deci nu e un oraș chiar așa mic, dar nu e niciun oraș mare. E aici la graniță, e un oraș format și din români și din maghiari, așa clientela mea este diversă. Mă mândresc să am clienți tineri și clienți în vârstă. Ce vârstă? Păi începând de la 15 ani, colegele de clasă ale fiului meu mai mare, 14-15 ani, la orele de începători, normal, până la mama mea, 60 de ani. Felicitări! Mulțumesc! Ea vine regulat la antrenamente, de 2 ori pe săptămână, la orele de începători. Am 56 de ani, 55 de ani, aici e limita de vârstă, adică limita clienților mei, deocamdată. Și în rest, în general, 30 plus, 40 plus. Fantastic. Acolo sunt clienții fideli. Cei care nu știți, Salonta e în județul Bihor. Facem 30 de minute de Oradea. Și din 2019, de când m-am mutat în Oradea, Ade și Oti sunt familia mea. Așa. Da. Oti e fratele, adică. Ok. Și... Nu pot să cred că faci asta iară. Ba da, fac atunci când trebuie și când simt. Așa, întrebare. Până atunci mai vorbești. Da, vorbește tu. Din 2019, da, avem o relație
mai mult de prietenie și pot să vă spun, nu numai Ade și Oti, dar familia Kango Jams e renumit că nu suntem numai colegi instructori, suntem și prieteni. Sunt foarte mulți care sunt și căsătorii. Între instructori. Da, s-a născut, s-a format o prietenie din care s-a făcut o căsătorie și vin foarte des în Salonta și azi am vrut să vorbesc cu Adelina pentru că este o motivație, este o instructoare și un prezenter, un model în familia noastră și am vrut să te întreb cum ai ajuns să fii prezenter, pentru că sunt foarte mulți care ne întreabă cum aș putea să urc pe nivelul următor, adică sunt instructor de nu știu câți ani și toți știu că este o ierarhie în Kango Jams, de la instructor până la prezenter, trainer, și cum poți să ajungi la nivelul de prezenter în care tu deja ai ajuns pe scenele internaționale, dar faci și coreografii, faci și filmulețe de teaching tehnic pentru instructori. În primul și în primul rând, cred că este foarte important să participi la cât mai multe evenimente și organizate. Asta e, știi, se aude altfel de la tine, pentru că toți cred că eu vreau să vină pentru ca să ne adunăm. Nu. Sportul sau oricare este o meserie pe care trebuie să o furi. Să o furi. Exact. La un curs, la 2, la 3, la 5, înveți teorie. Vezi colegii tăi din țară. Probabil la un curs vor fi 5, la altul vor fi 25. Cu cât mai mulți, cu atât mai mult de învățat. Nu neapărat înveți ceva, wow, ăsta e perfect și vreau și eu să învăț. Probabil colegul tău greșește și atunci tu știi data viitoare să nu faci greșeala asta. Dar evenimentele, precum și cursurile, te ajută să îți mărești orizonturile, să vezi coreografii noi, să vezi greșeli din care să înveți, să vezi atmosfera și energia care te înconjoară până la urmă la un eveniment și mai mult ca orice să vezi cum arată pe scenă sau în fața ta un exercițiu, o mișcare făcută greșit, exact, care strică de multe ori, sau să vezi cât e de frumos când privești un instructor, un prezenter care lucrează corect, care știe să se conecteze cu cei din fața lui, care aude muzica și știe să o redea. Și eu cred că nu cred, neapărat ai nevoie de așa ceva. Deci seriozitate. Exact, și tu te încarci ca instructor sau prezenter, exact. Dacă te duci la un eveniment, te întorci la clubul, la sala ta cu o energie, exact. Încărcare. Da, abia aștept să le dau și lor ce am primit. Nu e la fel cum vă uitați pe YouTube la un filmuleț și învățați niște combinații. Nu e la fel. Și instructorii și noi trebuie să mergem să învățăm și să ne încărcăm, pentru că rutina asta de fiecare zi, mă duc de 3 ori, apropo, câte ore ai pe săptămână? 5 momentan. Deci dacă ai 5 ore pe săptămână, ai nevoie și tu de o schimbare, clar. pentru că și pentru să noi... Să nu rutină, să nu trebuie să exact, da. Exact. Și în 2019 la Dumbrăvița. Da. În 2019 la Dumbrăvița, înainte de festivalul Kango Jams de la Dumbrăvița, a fost organizat de către Kango Jams România un concurs cu execuția corectă a unei coreografii, la care am participat și eu, deși cu multe insistențe din partea lui Eldico, fiindcă eu sunt aia care o lasă mai bine rămân deoparte, data viitoare. Dar am câștigat acel concurs împreună cu colega mea, Mădălina, de la Petroșani. Amândouă am câștigat. Și prima mea apariție sau examenul de prezentare a fost la Dumbrăvița, la eveniment. Am avut atâtea emoții încât am crezut că leșin acolo pe scenă, dar când ești din zona de confort și când îți și reușește ceea ce vrei să faci sau ceea ce ai făcut, atunci nu cred că există satisfacție mai mare. Și mă bucur că am făcut pasul ăsta și îi mulțumesc că am primit premiul ăsta. Cu drag!
ea a meritat și noi să știți că pescuim instructori care motivează și ajutăm să ajungă la nivelul de prezenter, pentru că, cum am povestit și mai înainte, trebuie să avem ca instructori, prezenteri și trainer care ne dau motivație, exerciții și coregrafii noi. Totodată este foarte important ca familie să ne întâlnim și să vorbim despre pozitiv, negativ, tot ce se întâmplă în sală, sau pentru că în fiecare oraș e diferit, în fiecare țară e diferit. Și aici aș vrea să te întreb, tu care ai călătorit și ai văzut programele noastre și în alte țări, ce țară crezi că e pe primul loc în lume în Kango Jumps? Eu, sincer, nu cred că ne întrece cineva aici, în România. Asta a fost o întrebare la care știam răspunsul. De baraj? Da, am vrut să vorbim, pentru că vreau să aud și de la alți prezenteri sau oameni care ați fost în alte țări sau urmăriți colegele voastre, pentru că eu mă mândresc cu tot ce am construit împreună în România și vreau să motivez pe toți cei care se uită la noi. Să știi că podcastul nostru va fi tradus în engleză. Mă mândresc cu prezenteri și traineri din alte țări care sunt distributori, instructori și așa mai departe. Și feedback-ul ca românii suntem pe primul loc, vreau să aud de la toată lumea, cum am spus, nu vreau să vină de la mine, de la asta eu văd. Și vreau ca toți cei care vor performanță să caute filmulețele, să caute orele prezenterilor, cei care aveți, fiecare are Facebook, învățați de la cei care vă arată ceva frumos, corect. Niciodată nu o să recomand filmulețele de pe YouTube, pentru că acolo sunt și cei care n-au nici diplomă și copiază și fac exerciții incorrecte, iar eu nu vreau să ne pună în aceeași oală cu cei care fac cu ghete false sau cu diplome fără diplome. Și vreau să înțeleagă că cu acest sport poți să ajungi la un nivel foarte înalt, plus fizic și psihic, poți să te menții în formă 100%. Pentru mine, nu pentru că eu am adus Kango Jumps și eu am format familia asta, nu. Pentru că ador ce fac. Și toți cei care ne-am regăsit în acest sport, se vede la cei care ne place sau cei care fac din loc de muncă pentru business. Deci noi cu Adelina recomandăm ca prima dată să alegeți un job, un sport în care vă regăsiți, în care puteți să arătați chiar și sentimentele, dar unde vă relaxați și eliminați stresul și deci cel mai important lucru ca să vă simțiți bine în ghetele voastre, să știți muzica normal, dar să faceți stilul vostru când terminați programele Kango Power, Dance Bootcamp, orice, să implementați stilul vostru și să veniți la evenimente să furați tehnică. Da. Asta am vrut să spun, că de la colegii mai vechi sau pe care îi îndrăgești, sau chiar de la tine sau de la Ildiko, trebuie să te inspiri, dar să-ți găsești stilul propriu, fiindcă copiatul cap-coadă pentru o lungă perioadă de timp nu te duce nicăieri. De-aia folosesc evenimentele și cursurile în primul rând. Ce părere ai de ghetele false? Tu, experiența ta, de câți ani faci? 10 anul viitor. De 10 ani. De 10 ani și tu ai fost la domnul doctor Alin Iova și ai avut și scanări ecografice și tot. Aici povestește tu despre tine ca fizic. Asta mă interesează,
după 10 ani, făcând 5 ore, și ai mai făcut și 10 ore, nu? Cel mai mult am avut 8 ore pe săptămână. 8 ore pe săptămână, locații. așa. Da. Deci 8 să ore. adăugăm și faptul că am avut o operație de ligamentoplastie în urma unui accident la schi. Deci să nu mergeți la schi, cei care faceți cango, așa, da? Deci la schi, da. Și am avut o operație, dar mi-am revenit, am făcut recuperarea și am ascultat tot ce mi s-a spus de la spital. Nu simt absolut nimic, niciun disconfort în ghetele de cango. După cât timp ai început să faci? Deci cât ai stat în gips, iar când ai început să faci? După 8 luni de la operație, nu, după 8 luni de la accident, operația a fost la 2 luni de la accident, după 8 luni de la accident m-am urcat pe ghete, fără să simt niciun disconfort. La fix un an de la accident, deci 10 luni de la operație, deja eram în sală, țineam 4 ore pe săptămână. Și nu fără niciun disconfort. Nu, absolut. La domnul doctor Alin Iova am fost pentru scanarea corporală. Sunt în toți parametrii. Mușchi la loc, da. Grăsime 0. Da. Și să știți, un secret familiar. Mănâncă când vrea, cât vrea. Deci pentru mine Ade e un etalon. Deci cât mănâncă ea ar trebui să aibă 120 de kilograme, dar arată extraordinar și poate și metabolism genetic. Cu siguranță și genetica, dar fac sport, pot să spun regulat, de la 14 ani. Pot să spun că de când mă știu fac sport. Nu mă văd fără sport. Și probabil că pe lângă ADN, pe lângă genetică, pe lângă moștenirea genetică, nu probabil, cu siguranță și asta a contat, fiindcă metabolismul funcționează altfel, e mai rapid. Poți să ne trimiți o poză înainte de cango? Pentru că sunt foarte curioasă cum s-a format, cum ți s-a format Cango Jumps-ul, corpul, pentru că și despre asta totdeauna discutăm. Cango Jumps, pentru că avem 4 kg în picioare, lucrează diferent corpul de alte sporturi. Da. Deci poți să spui cine ce sport face. La spinning ai alți mușchi, altfel arată corpul. La aerobic altfel, la zumba altfel, dar la cango pot să spun din 100 cei care fac. Sunt foarte curioasă și aș vrea să arătăm și publicului să te vadă înainte de Cango Jumps și acum, după 10 ani. Și te-am întrebat despre sănătatea ta pentru că auzim și fel de zvonuri că distruge coloana și articulațiile și genunchii, da. Ok. Acum noi cu Adelina, eu fac de 15 ani, alți de 10 ani, ne simțim extraordinar, nu vă mințim și niciodată nu mi s-a întâmplat. Deci am continuat dacă normal. Nu simțit bine, adică hai să ne chinuim. Numai că noi vrem să vă dovedim că exercițiile corecte, pentru că aici la toate live-urile și antrenamentele, numai despre asta vorbesc. Și cred că când apar eu undeva în televiziune sau la evenimente, deja toată lumea știe că iară o să vorbească despre exerciții corecte. Și la fiecare eveniment am introdus că fac exerciții, prima dată, după încălzire, repet exercițiile corecte. Pentru că văd că sunt zone și zone diferite în care nu mai pot să mă uit la filmulețe, nu mai pot să deschid Facebook-ul când văd atât de multe persoane făcând exercițiile incorrecte, deci mă doare. Mă doare pentru că distruge. Dacă nu faceți corect exercițiile și cu ghete corespunzătoare, dăunează. Ca de altfel sport, normal. Ați văzut, a făcut schi. Atunci de ce nu eliminăm schiul? De ce nu spunem schi eliminat, nu mai facem schi? De ce e olimpiadă? Ar trebui să spunem schiul aruncăm. Nu este sănătos schiul. Dar nu e vorba de asta. Trebuie să faci corect. Și aici Cango Jumps e un sport sănătos, dar dacă nu faci corect, îmi pare rău. Nu mi-asum răspunderea. Mergeți la un instructor care are diplomă, cereți diplomele. Și dacă face ceva incorect, nu mai mergeți. Simplu.
Da. Și pe lângă exercițiul făcut corect, trebuie să fie exercițiul potrivit persoanei care le execută. Exact. Că, de exemplu, eu am împărțit programul în ore pentru avansați și ore pentru începători. Orele de începători le numesc de începători, fiindcă ele sunt potrivite și începătorilor. Dar orele de începători sunt potrivite și persoanelor în vârstă, normal, unde apare osteoporoză, kilogramele în plus. Cum e mama mea, de exemplu, care n-a făcut sport din liceu. Atunci o pun pe ghete și nu o aduc la oră de avansat, fiindcă atunci cu siguranță o să o doară genunchii, probabil a doua zi, probabil și spatele, nu? Fiindcă, mă rog, ușor ruginit, să zicem așa. Dar orele de începător sunt, de fapt, ore potrivite oricui. Vârstești, kilograme, exact. Oricui. Cu exerciții în interval, sărim, odihnă activă, relaxare activă, iarăși mai sărim. Pe lângă și pe de altă parte, orele pentru avansat sunt cu coreografii, cu intensitate mare. Dar și atunci te uiți la public. Da, bineînțeles. Te uiți la public, te pregătești cu o coreografie. Exact. Și când ajungi la sală și vezi că 80% sunt începători, te oprești, asta înseamnă să fii un prezenter sau asta înseamnă să ai experiență, asta înseamnă că ai fost în lume, ai văzut mii de instructori și simți clienții. Sau le dai o alternativă mai ușoară. Exact. De exemplu, dacă ai o întoarcere de făcut și știi că 3 clienți din sală din 20 vin pentru prima dată la avansați după o perioadă de începători, poți să le spui să încerce dacă doresc să facă rotația, dacă nu, același exercițiu făcut pe loc. Efectul e același. Exact. Despre exerciții și despre ghete am putea să vorbim până mâine. Exact. Pentru că repet ultima oară și chiar mă opresc aici la interviul cu un prezenter renumit. Vreau să transmit și vreau să transmitem împreună cu Ade importanța programelor Kango Jumps, importanța ghetelor, pentru că mulți se uită la noi și zic, ce ușor e să sari acolo. Da, pare ușor. Da, dar să ajungi aici unde suntem noi înseamnă un drum foarte lung. Kango Jumps-ul nu este o joacă, pentru că poți să strici foarte ușor sănătatea clienților dacă nu ești atentă. Și nu cred când aud că nu avem clienți sau Kango Jumps nu e sănătos. Vreau să vă spun că instructorul e de vină. Persoana la care mergeți să faceți Kango Jumps e de vină dacă vă dor genunchii, spatele, dacă nu aveți rezultate, dacă nu vă simțiți bine. Și mesajul meu pentru instructori și prezenteri, să vă specializați, să învățați, să veniți la evenimente, să furați unii de la alții și să fiți foarte, foarte atenți la ghete, pentru că fiecare număr, fiecare kilogram este important. Să întrebăm înainte și după o oră cum se simt, să avem un feedback. Totdeauna spun, un instructor, un prezenter e bun dacă începe cu 10, 20, 100 și termină cu 10, 20, 100. Dacă o persoană a ieșit la toaletă, s-a oprit, a băut, nu știu, noi suntem de vină. Așa că trebuie să vă cunoașteți publicul și trebuie să vedeți greșelile voastre, că ei sunt oglinda noastră. Adică dacă ai o clasă faină, ce faină a fost clasa de azi, e pentru că tu erai faină acolo. Dacă nu a fost plictisitor, atunci sigur că tu ai fost într-o stare care n-ai putut să lași în afara ușii. Așa că dacă ați ales să deveniți instructori, trebuie să lăsați tot stresul, problemele afară și când ai intrat, dinții la vedere
și clienții vin la tine ca să se distreze, să arate ca tine, că tu ești un model, adică vin la tine să se simtă bine, nu ca să-ți vadă problemele. Da, clar. Dacă mai ai ceva să împărtășești, ceva să transmiți pentru cei care încep azi Kango Jumpsuit sau cei care o să fie motivați după ce se uită la noi să înceapă Kango Jumpsuit, ce ai vrea să transmiți, ce sfat ai vrea să dai? Păi pentru clienți sau pentru viitorii clienți, da, să aibă curajul să încerce, că aud în nenumărate ori, o să merg, o să încerc. Ce fain e video-ul ăla, o să vin și eu. Păi hai! Da. Nimeni n-a murit, nimeni n-a căzut. Nimeni n-a căzut, nimeni n-a murit la o oră de Kango Jumps și până la urmă vii să încerci. Dacă îți place, super bine. Dacă nu-ți place, nu e nicio problemă, dar nu se întoarce nimeni de la Kango Jumps. După 5 minute deja ai și învățat tot exercițiul. Așa, pentru clienți. Pentru clienți. Deci să veniți, să încercați, nu numai să spuneți. Și o oră pe zi meritați, fiecare dintre voi, nu mai mult. O oră, vii de acasă, sari, ai uitat de tot, mergi, ești încărcat, copii, soț, familie, tot e perfect. Pentru viitorii instructori sau pentru instructorii proaspeți, seriozitate, multă seriozitate, mult accent pus pe corectitudine și mai mare accent pus pe ghete. Să nu lăsăm că, lasă că poate să facă ăla acum și cu gheata aia. Nu poate să facă și cu gheata aia. Nu, aici, mulțumesc. Mulțumesc că ai deschis subiectul ca instructorii să aleagă, deci să aibă un lot de ghete în care totdeauna să aibă variante. Dacă ai mai mult S-uri sau mai mult M-uri, poți să combini, să pui o căptușoară S în gheata M. Sau tu cum faci? Tu cum faci ca toți... Nu, eu când am început și am avut un număr mai mic de ghete și fiind prima în oraș cu Kango Jumps, normal că lumea nu avea ghete personale, am preferat să dublez numărul orelor ca să pot primi pe toată lumea, fiindcă ca orice nou are un bug. Și atunci făceam programări, deci doar cu rezervare de ghete, la număr de picior, la kilograme. Eu, una personal, n-am combinat niciodată gheată S cu gheată M. Deci am ținut întotdeauna la mărime în primul rând. După aceea am adaptat gheata pentru kilograme. Deci primul lucru, dacă aveți ghete, cât ai avut? 15? 10 am 10? început. Țineți mai multe ore. Ok, după aia? Așa am făcut eu. În al doilea rând, îmi pare că fiecare dintre clienții noștri, că vine prima dată, că vine a 150-a oară, ei la tine în sală sunt egali. Trebuie să aibă confort și cel care vine de mult, să aibă confort și cel care e nou. Prin urmare, nu-ți bați joc de ăla care e nou și îi dai gheată cum ai, că și așa nu știe el cum trebuie să fie, dar nu-ți bați joc nici de cel vechi, ca să-l mulțumești, să-l prinzi ca business pe cel nou și să zici că sar tu acum cu astea că... Dar oricum, prima impresie e cel mai important. Da, dar de-aia spun că mai bine îți adaptezi numărul orelor ca să poți să primești toți posibilii clienți, decât să le dai ceva neadecvat, nepotrivit. Eu așa am făcut. Deci așa ai făcut, tu ai avut eu așa am făcut ore una după alta. Da. Okay. După aia? După aia, gheata trebuie să fie potrivită și ca și condiția lui fizică. Pentru așa, și tu înainte de o oră tu schimbi tălpile sau cum le combini? Dacă la înscriere ai mai multe, peste 70 de kilograme, tu schimbi tălpile, arcurile, ce faci? Arcul și talpa. Arcul și niciodată nu sare nimeni cu gheată nepotrivită. Nu, mă străduiesc. Acum, dacă e un client nou, să zicem că are 72 de kilograme, dau un exemplu. Ăla e un fel la mijloc. Poate că Pro e prea tare, cu arc Pro, da, și cu tălpile hard. Poate că un XR3 foarte moale.
Și atunci, la prima oră, încerc să îi potrivesc eu după capul meu. Dar după o oră îmi dau seama, data viitoare când vii, îți trebuie și talpa mai tare, de exemplu. Dacă îi dau o gheată XR3, nu? Că teoretic aia i-ar trebui. Probabil că e prea moale, dar după prima oră, până el se obișnuiește cu gheata, cu poziția, sare, nu sare, te urmărește atent, eu văd dacă e prea moale, de exemplu. Și atunci știu, când vii data viitoare, îți pun un arc pro. Exact. Deci, ați înțeles? Sunteți foarte atenți la fiecare client, pentru că clienții ne caracterizează și clienții spun vorbă din gură în gură, cea mai bună reclamă. Exact. Deci dacă vine un client și este mulțumită, o să recomande. Dacă nu, și o să zică la Kango m-a durut spatele, înseamnă că instructorul nici nu l-a băgat în seamă. Pentru că la Kango nu trebuie să te doară nici genunchi, nici spatele, dacă ai ghetele corespunzătoare. Dacă totuși clientul îți spune că mă dor genunchii sau mă doare spatele de când vin, atunci tu ca instructor trebuie să fii atent. El nu face ceva bine sau gheata nu e potrivită? Că s-ar putea. Probabil nu a făcut sport niciodată și atunci pur și simplu să nu înțeleagă ce înseamnă să-ți încordi abdomenul și fundul sau nu înțelege ce e febra musculară. Am avut caz. Mă doare spatele de la Kango, dar vin că îmi place. Dar zic, unde te doare spatele? Da, asta e frecvent. În mijloc sau în părți? Dar nu, așa n-am în două părți. De la Kango mă doare că o săptămână cât ai lipsit nu m-a dorut. Și atunci am spus, dacă în părți te doare, musculatura spatelui și bucură-te că te doare. Asta înseamnă că îți face bine, că îți întărești musculatura. Deci, aici trebuie să fiți foarte atenți. Eu totdeauna spun, la fiecare curs, să fie instructorii, să informeze clienții. Deci dacă e prima oară, când te prezinți în față, că bună ziua, mă numesc și azi o să facem Kango Power și bla bla bla, și cine e prima oară pe ghete, să știți că numai că v-am corectat poziția, pentru că suntem singurii pe lume care avem poziția corectă, sau este obligatoriu să faci exerciție cu spatele drept. Dacă încercați acasă fără ghete, să vă uitați la un film de o oră numai, cu spatele drept, o să aveți febră musculară, pentru că lucrează mușchii de lângă coloană, ca să înțelegeți mai simplu. Și să nu confundați cu durere de spate, pentru că nu e. Dar toți cei care vin la sport au probleme cu coloana. Și exact acolo vă doare părticica aia, la cervicală, la lombar, acolo vă doare unde e mai slab și unde începe mușchiul să lucreze la Kango. Dar trebuie să aveți răbdare, pentru că este ca o recuperare. Și la recuperare sau la masaj, dacă mergeți la masaj, prima dată vă doare și după aia vă trece. Sunt foarte mulți clienți care spun, dacă nu vin la Kango, mă doare, pentru că ține în condiție fizică bună. Și noi în Kango Jam spunem foarte mare accent pe poziția corectă, așa că să nu uitați să corectați clienții și să corectați clienții. De la ce a venit ideea asta? De la febră musculară. Așa, deci ai dat sfaturi pentru cei care clienți noi, pentru instructori ai dat? Asta, să fie atenți la clienți și la ghetele pe care le închiriază clienților. Și să-i ajute să-și cumpere ghetele personale, să nu le fie frică să le dea sfaturi. Așa, acum nu vreau să te întreb despre prețuri, pentru că la fiecare sală avem abonament cu ghete personale și abonament cu ghete private, da? Da. Diferența dintre preț, cam care e? Că eu totdeauna recomand să fie dublu. Nu e dublu aici. Nu, pentru că este un oraș mai mic și... Da, e un orășel mai mic și aici tarifele sunt destul de mici, dar cât să zic... Nici nu trebuie să spunem, numai că aș vrea aici să punctez concurența. Deci dacă mai aveți în orașul vostru instructori,
să vorbiți între voi ca să fie prețurile la fel, la închiriere și la ghete personale. În general, noi cam avem așa nu neapărat o înțelegere, dar cam un respect unul față de celălalt aici în oraș. Instructorul de Kangoo Jumps cu instructorul de aerobic, cu instructorul de cycling, cam ținem așa o limită. Dar oricum, Kangoo Jumps trebuie să fie aproape dublu, pentru că noi folosim accesoriu, o gheată la care trebuie să schimbi arcul. Și totdeauna spun că așa caracterizez ghetele și programele noastre ca un McLaren în Mercedes. Deci acum dacă vrei în 3 luni sau într-o lună să ajungi la destinație mai repede, alegi ceva luxos. Da? Sau poți să mergi și cu un Renault, Dacia, nu vreau să spun, numai comparația să înțelegeți. Dacă vreți să ajungeți cât mai repede, să slăbiți, Kangoo Jumps-ul este o soluție foarte bună pentru că după o lună deja vezi schimbări. Da, rezultatele sunt foarte rapide, chiar dacă ai făcut sport înainte. Clar, dacă faceți de 2 ori sau 3 ori pe săptămână, deja se vede pe voi. Da. Iar dacă faci alt gen, acum nu vorbesc, fără ghete, trebuie să treacă jumătate de an sau mai mult până vezi ceva pe tine. Așa că asta este comparația mea între mașini, între sporturi, între schimbare rapidă, pentru că toată lumea vrea repede. Când vine un client, ce vrei? Repede că săptămâna viitoare am o nuntă, dar noi în Kangoo Jumps putem să facem ca să aveți rezultate. Dar într-o lună de foarte... Nu, dacă vin în fiecare zi 2 ori, o să aveți rezultate faine. Așa că recomandăm să veniți cu noi, să ne urmăriți pe canalele noastre YouTube Kinga Șevești Kangoo Jumps, pe Adelina Țomboș, Insta și Facebook. Da, are și un grup Kangoo Salonta. Are și un grup unde puteți să faceți antrenament cu ea. Da. Am avut și antrenamente online pe vremea pandemiei și probabil că am să le reiau din toamnă. Acum e o perioadă toată lumea în concedii, mai light. Dar din toamnă, când toată lumea intră în sală, probabil că am să fac și niște antrenamente online pentru cei care doresc mai departe. Puteți să învățați de la un model fain. Când te vedem și unde evenimentul următor? Evenimentul următor... Sau ce faci aici în Salonta, evenimentul următor, ca să venim? Am să vă anunț din timp pe grupul meu, fiindcă în curând am să sărbătoresc 10 ani de Kangoo Jumps, nu? Și atunci trebuie să facem ceva frumos. Așa. Follow us, pentru că împreună facem lucruri faine. Acum, la final, noi vrem să ciocnim cu apă. Ne aduci apă, te rog. Știți că am lansat un challenge, Drinking Water Challenge. Adelina o să aibă antrenament după interviul nostru. Și ca să nu facem reclamă la nicio marcă de apă, da, eu de produse. Dar tu cât eu am aici 600 sau 700. Bine, jumătate de litru. Eu cât am aici? N-am să-l beau dintr-o dată, că atunci nu o să mai pot. Asta e important să bem. Tu ai aici 400 și ceva, 400 mai rămas. Și ceva. Da. Ok, vreau să te întreb, câte kilograme ai? 63. 63. 73. Nu 73. La 63 de kilograme, adică așa trebuie să calculați, ca la 30 de kilograme, 1 litru de apă. Tu cât bei? Mai mult decât 2. Când ai tu? Îmi place apa. Beau. Toată ziua beau apă, zilnic. Are și o piele faină. Da. Nu are deloc celulită. Le recomand și clientelor mele să bea apă multă, fiindcă atunci când îți dorești să slăbești, n-ai cum să slăbești dacă n-ai ceva să spele toxinele și să curețe intestinele și corpul până la urmă. Plus că degeaba slăbești dacă după aia îți atârnă și pielea și îți cade și părul, că de obicei cine vrea să slăbească așa, face și o dietă drastică, că zice că nu, sportul nu ajunge. Ok, trebuie să fii atent la mâncare, dar foarte atent la apă. Noi oricum să știți că, chiar dacă sună ciudat, nu este un efort pentru noi să facem sport și să mâncăm sănătos.
Adică pentru mine nu este comercial. Nu. Deci eu nu vorbesc, mă cunosc. Ade și familia Kango Jumps și familia mea. Deja mama a învățat să gătească și nu zic că nu mănânc dulciuri, dar știu că a doua zi o să am un antrenament în care o să ard calorii și asta mă liniștește. Da. Deci, dacă ajungi la kilogramele la care trebuie să fii sănătoasă, da, poți să permiți să mănânci slănină, să nu te saturi din dulciuri. Exact. Adică poți să mănânci o prăjitură, o ciocolată, dar corpul, dacă ești sportiv, îți cere mâncare și știe el ce-ți cere. Dacă ți poftă pe o felie de carne, știe corpul de ce cere carnea aia. Sau dacă ți poftă pe o salată, știe corpul de ce îți cere. Dulciurile sunt un răsfăț. Dacă nu trebuie pus deoparte, nu, trebuie să dacă faci un sport, îți permiți și un dulce. Pentru că aici avem o adrenalină, o euforie de... Nu ne trebuie dulciuri. Da. Tu da, deci Ade poate. Așa că și pe TikTok am lansat deja cum să bei jumătate de litru și te oprești de 3 ori. Acum, repet, ea are antrenament după interviu, dar... să beau jumătate de litru de apă înainte de o oră de Kango Jumps. Dar de ce nu? Cu 10 minute? 10 minute. Dacă aș avea jumătate de oră. Asta e, avem toaletă și trebuie să cureți organismul. Și cum? Sticla, că totdeauna asta spun. Imaginați-vă că sunteți sticla asta. Da. Ade are 39 de ani. Eu imediat am 25 înmulțit cu 2. Și imaginați-vă în anii ăștia ce ai băgat în paharul ăsta. Lapte, cola, mâncare, bla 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 bla. Și cum le spăli sticla asta dacă nu pun apă? Adică așa e și corpul nostru. Mâncăm, se depune. Dar dacă nu pui apă și nu faci sport, cum le speli? Noi punem în corpul nostru apă și știți ce facem noi la Kango Jumps cu voi? Vă spălăm. Exact. Asta facem. Și după 5 minute deja transpirăm. Și cum eliminăm toxinele? Prin ce? Prin transpirație, sacral, urinar. Exact. Și noi după 5 minute curge apa de pe noi. Deci e ceva care trebuie să încercați. Așa că, cheers! Și vreau să arătăm cum se bea jumătate de litru. Tu cât poți. Și că aș fi zis că a băut azi apă. Eu trebuie să beau 1 litru aproape, nu, 1 litru jumate. Dar... Încă mai ai astăzi încă 1 litru jumate? Da. Nu, deja am băut. Cheers, hai să vedem. Ne odihnim. Este Water Challenge, Drinking Water Challenge. Vreau să vă văd și pe voi. Deci noi am vrea să vă motivăm să învățați să beți apă. Că de când sunt în Oradea și de când fac Kango și de când mă ocup de studii, nimic altceva nu fac în studiu. Antrenamente și apă și fac minuni. Cheers! Eu mă opresc aici. Da? Bine. Da, restul beau pe parcurs. Vreau să vă văd și voi. Spun că am o oră de antrenament și am adus o sticlă de 800 de mililitri pe care o beau până ies din sală afară. Deci trebuie apă. Perfect. Eu aș vrea să mulțumesc, Adelina, și vreau să o îmbrățișez. Eu vă mulțumesc. Oh. Și să știți că este o femeie extraordinară, așa că urmăriți-l. Și dacă aveți nevoie de antrenamente începătoare, sunteți pe canalul meu și căutați antrenamente pentru vârsta sau pentru nivelul vostru. Vă pupăm!